Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Hai să vedem puțin. Wow, ok. În trecut au ieșit deja cărțile. O să vedem prezentul, viitorul și surpriza ta. Energia generală 6 de monede. Ești într-o perioadă în care te preocupi foarte mult de cumpărături, poate vrei să îți achiziționezi ceva important, însă văd aici că poți să primești un cadou, o reducere, poate chiar rezolvi ceva legat de zona banilor. Îți achiziționezi ceva pentru distracție sau pentru plăcerile tale. În egală măsură, văd aici foarte multă speranță, foarte mult curaj de care dai dovadă în legătură cu un împrumut sau în legătură cu niște bani. De asemenea, vezi că dacă ai împrumutat niște bani, aceștia ți se returnează. Pe de altă parte, văd o legătură cu un bărbat sau cu o persoană foarte energică, foarte plină de viață. Este o persoană sinceră, o persoană entuziasmată, care, nu știu, cumpără multe sau care te ajută să achiziționezi ceva sau lucrează în zona vânzărilor. Uite, în trecut avem pajul de monede. Văd că ai studiat ceva aici în trecut, poate chiar ai încercat lucruri noi în ultima perioadă. Ai studiat ceva ce are legătură, uite, cu o mutare, cu un drum. Poate ai studiat o persoană care se află într-o altă cultură, într-o altă religie. Pentru alții dintre voi se vede foarte clar aici faptul că, nu știu, ai făcut niște cursuri recent sau ai încercat să cauți o soluție. Ți-ai cumpărat un bilet de călătorie, ceva ai făcut aici. Și mai avem lumea. Uite, văd aici o bucurie. Ai luat o decizie pentru a te muta sau o decizie pentru a te reloca, o decizie pentru a schimba lucruri în viața ta. Văd aici un final de karmă, o eliberare foarte puternică pentru sufletul tău. Poate ai legătură sau ai avut legătură recent cu persoane din străinătate sau persoane aflate într-o altă cultură sau într-o altă religie. Vreau să clarificăm puțin despre ce este vorba. Uite, e ceva legat de o femeie importantă din viața ta sau e ceva legat de sufletul tău. Ai avut niște discuții care nu au plăcut unui bărbat sau dacă ești bărbat, văd că ai avut niște discuții foarte recent care nu ți-au plăcut. Da? Văd aici o persoană care a avut o problemă de sănătate sau niște probleme legate de un drum. Da? Și văd aici de asemenea că ai avut o supărare în casă, pe o situație importantă pentru tine, din punct de vedere emoțional. Uite, ai o speranță aici mare, vrei să pleci undeva departe. Ai avut o discuție cu cineva pe internet sau, uite, în legătură cu o schimbare mare. Ceva legat de niște acte, de un contract, de hârtii, documente. Foarte interesant. Hai să vedem în prezent ce se întâmplă. În prezent văd 3 de bâte. Tu ai parte aici de o primă deblocare în viața ta. În prezent văd că faci mai multe drumuri scurte, îți planifici foarte bine lucrurile pe un termen scurt și foarte scurt, de azi pe mâine. Soarele, uite, aștepți un bărbat de la drum să-ți vină în casă sau comunici cu cineva. Văd aici o legătură cu zodia Leu sau cu zodia Berbec. De asemenea, aici mai văd o legătură în trecut cu zodia Vărsător, Scorpion, Taur sau Leu.
Uite, ai făcut un drum recent sau urmează să-l faci spre o instituție publică, spre o persoană importantă care te ajută și care te ghidează în ceva anume. Da? O primă deblocare, un prim succes printr-o persoană dragă ție. Văd aici că petreci ceva, sărbătorești ceva în această perioadă. O veste foarte bună, uite, care apare pentru sufletul tău. Primești o aprobare. În unele cazuri e vorba de o discuție pe care urmează să o ai cu o persoană din apropierea ta în legătură cu o oficializare a unei relații sau în legătură cu un succes. Hai să clarificăm puțin aici. Da, văd o veste care nu ți-a plăcut dintr-un drum scurt. Ai mers undeva, ai aflat ceva. Uite, în legătură cu o instituție, cu niște bani, cu un răspuns pe care îl aștepți. Și uite ce surpriză plăcută ai din partea unui bărbat. De asemenea, văd aici un cadou pe care cineva îl are. Poate chiar primești un cadou din partea unei persoane dragi ție. E un cadou valoros, e ceva ce ține de un nou început, care îți poate aduce mai mulți bani. O veste surpriză pe care o poți primi din partea unui bărbat. Mai văd aici. Sau poate aștepți un răspuns de la muncă sau un răspuns de la o persoană importantă. Hai să vedem. Wow, uite aici ce bucurie mare ai tu în legătură cu o sumă mai mare de bani sau în legătură cu un împrumut sau, nu știu, pentru unii e vorba de multă pasiune într-o relație, multă deschidere. Petreci cu persoana dragă ție, discuți ceva important. Reușești să-ți achiziționezi ceva pentru sufletul tău. Parcă ai renovat ceva. Ia să vedem în viitor. Wow! În viitor, nebunul, nu cred. Nebunul reprezintă o eliberare pentru tine. Uite, un nou drum. Un nou drum în viața ta. Poate să reprezinte și un copil, o persoană nouă, un loc nou. O nebunie totală aici care se întâmplă. Poate chiar o nouă etapă. De asemenea, te văd puțin obosit sau văd că nu prea ești atât de încântat în legătură cu acest nou început, în legătură cu această nouă situație prin care tu treci. Da? Însă vezi că e ceva foarte important. Și avem 8 de bâte. Totuși văd multă deschidere, multă comunicare, o legătură foarte intensă cu internetul, o legătură foarte intensă cu o persoană care este foarte pasională, foarte energică. Hai să vedem ce-i cu acest nou început. Dacă ești o persoană singură, vezi că apare cineva, doar că inițial e posibil să nu fii foarte încântat. Sau dacă trebuie să mergi la o petrecere, la o întâlnire, e posibil să te întâlnești cu această persoană a doua zi sau să te invite undeva. Ia uite, e vorba de un nou început. Un nou început legat de o instituție, un nou început stabil, serios. Da? Pur și simplu devii mult mai sigur pe tine. Dacă ești o persoană singură, vezi că apare cineva, este o persoană intelectuală, o persoană care are alături o femeie mai în vârstă sau care lucrează la stat, poate să fie o persoană care este pe cont propriu sau care stă într-un loc vechi. Da? Uite, o eliberare văd aici, o veste extraordinar de bună. Și uite, e un nou început sfânt pentru tine. Supărarea vine din ideea aceasta că cineva nu este deschis aici la o noutate sau e vorba de o supărare legată de un copil. Vreau să văd 4 de cupe, da? Nu știu, parcă tot stai aici tu cu gândul la ceva vechi. Tot stai și te uiți spre trecut. Lasă trecutul ăla în urmă, că nu te ajută, da?
Văd aici că nu-ți convine ceva în legătură cu o persoană care tot stă și așteaptă, care nu face nimic. Da? Poate chiar e vorba de un răspuns pe care îl primești. O ceartă și o discuție care apare legată de un contract sau legat de o căsătorie. Nu știu, afli niște informații, se întâmplă lucruri. Nu știu, parcă creezi așa agitație, creezi multă energie în jurul tău și uite, e clar aici că tu te îndrepți către ceva foarte, foarte stabil. Da? Uite, e vorba de o transformare, da? De o închidere. Ia să mai vedem o carte. Da? Uite, e ceva ce ține de casa ta, de familia ta, te stabilizezi altfel. Primești un răspuns pozitiv. Da? Un răspuns pozitiv. Ia să vedem surpriza. Surpriza e 7 de cupe. Uite, e mult mai frumos decât ți-ai fi imaginat tu. Asta îți spune în surpriză. Surpriza vine cu un nou început, în fața căruia văd că cineva nu este foarte deschis sau deschisă. Sfatul aici este să nu-ți faci foarte mari iluzii sau așteptări, ori în legătură cu o persoană, ori în legătură cu ceva ce vrei tu să rezolvi. Da? E bine să lași lucrurile încet. Da, uite, apare o veste de pace, apare o veste bună. Dacă ai de condus, aici ți-aș recomanda să fii foarte atent la cum mergi. Da? Poate chiar e vorba de ceva ce presupune să mai aștepți în legătură cu un drum, cu o schimbare, cu o mutare. Dar văd că e ceva ce nu convine unui bărbat. Deci, dacă ești bărbat, poate e vorba de tine. Pentru că e un nou început sfânt. Uite, doar că cineva nu este deschis, cineva nu vede lucrurile așa. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă și butonul de like și să ne revedem cu bine și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi.